eu mi-am pregătit câteva întrebări care să vă ceară cumva să dați răspunsuri relevante pentru fiecare dintre cei care sunt aici, nu neapărat din perspectiva scriitorului, ci și a omului care a citit atât de mult, a scris atât de mult și are experiența aceasta a lucrului cu sine. Suntem una dintre țările cu o populație tot mai rătăcită de acasă. Suntem probabil țara cu cei mai mulți români care locuiesc în alte părți ale lumii și dumneavoastră împreună cu Ioana ați locuit vremelnic în alte țări. Notați undeva în jurnal într-un moment de grea dezamăgire, pentru că țara noastră e de multă vreme în criză, și în criză morală, și în criză politică și economică. Spuneați, există doar speranța de a pleca, de a evada din țarcul primitiv, din strunga în care se preface amărâta noastră țară, guvernată de lupi și de vulpi și de mistreți, dar mai ales de viermi intestinali și căpușe. Ce vă ține aici pe dumneavoastră, care ați putea locui oriunde în lume, ați putea sta și scrie oriunde în lume? Sunteți, îndrăznesc să spun și asta cu părere de rău, poate că mai iubit în alte țări decât sunteți aici, sau mai vocali sunt cititorii dumneavoastră acolo unde fac cluburi literare și stau cu orele la cozi să vă arate cât de mult vă iubesc. Ce vă ține aici? Ce v-a adus acasă? De ce nu ați emigrat sau de ce nu emigrați de acum înainte? Păi e foarte simplu. Mie îmi convine foarte mult să fiu român. Nu mă deranjează absolut deloc. Nu cred că românii sunt inferiori altor popoare. Îmi place să trăiesc printre conaționalii mei și dintr-un motiv foarte ușor de înțeles. În străinătate ai un fel de sentiment de ilegitimitate. Te simți într-un fel ilegitim, te simți într-un fel, știu eu, sau cel puțin așa m-am simțit eu în anii lungi în care am trăit în alte părți. Am simțit că sunt poate privit cu suspiciune, am simțit de multe ori acel bias de care se zice, o ușoară discriminare, o ușoară desconsiderare în momentul în care s-a aflat că sunt români și așa mai departe, cum se întâmpla în anii 90, când știți foarte bine că românii aveau un nume foarte rău pentru că în Occident ajunseseră în primele eșaloane oameni foarte răi de la noi și care făcuseră României o reclamă foarte proastă, ca să spun așa. Lucrurile au continuat ceva mai bine, după părerea mea, în anii 2000 și până la urmă această impresie s-a mai estompat, după părerea mea. Poate că nu este așa. Dar m-a tentat și pe mine câteodată să rămân în străinătate, odată chiar foarte amuzant și dramatic în același timp, aș spune. Eram în Statele Unite, am avut chiar în 1990 o bursă de 3 luni în Statele Unite și acolo prietenii mei, cei mai mulți scriitori sau gânditori de origine română, m-au înconjurat, m-au primit foarte bine, mi-au pus la dispoziție o slujbă foarte bună și așa mai departe, deci aș fi putut rămâne fără niciun fel de problemă. Iar când am plecat, în ultima zi, pe aeroportul JFK, am scos pur și simplu un quarter, n-am să uit niciodată, o monedă de 25 de cenți și am dat cu bani. Eram atât de nehotărât, nu știam ce să fac, pur și simplu. Și am zis, orice s-ar întâmpla, așa cum decide soarta, așa am să fac. Și banii au căzut pe partea României. Nu știu cine aș fi fost dacă ar fi căzut banul invers. Nu știu cine aș fi fost acum. Aș fi fost o cu totul altă persoană. Nu știu dacă mi-aș mai fi scris cărțile. Nu știu dacă ne-am mai fi întâlnit față în față în seara aceasta. Habar n-am.
Există o povestire foarte frumoasă a lui Henry James în care un tânăr stă în fața unei uși, o ușă de instituție, și se întreabă ce să facă, să deschidă ușa și să intre la directorul lui sau să nu intre. Și până la urmă se hotărăște să intre. După 20 de ani, doi oameni extraordinar de diferiți se întâlnesc. Unul era un cerșetor, celălalt un miliardar. Cei doi erau de fapt același is, dintre care unul se hotărâse și intrase, iar celălalt nu intrase. Nu știu care era cerșetorul și care miliardarul, dar vreau să accentuez cât de mult te schimbă fiecare hotărâre din viață, din fiecare zi a vieții. Eu sunt foarte mulțumit că am rămas în România, nu regret nicio clipă. Eu scriu în românește, n-aș putea să scriu niciodată în altă limbă și nu cred că sunt atât de desconsiderat în România. Sigur că sunt și guri rele și în România oricine scoate puțin capul, nu se poate să nu fie și tras de urechi. Cum se zice, trăznetul nu cade pe văi, nu? Așa că eu m-am obișnuit, la început am fost indignat să fiu criticat în toate felurile, pe drept, pe nedrept și așa mai departe, dar acum m-am obișnuit și nu mai dau importanță atât de mare lucrurilor ăstora. Iar în străinătate am găsit, spre marea mea bucurie, oameni care realmente au iubit cărțile mele și le citesc cu mare pasiune. Din fericire am beneficiat de o mare generație de traducători din limba română în alte limbi și cărțile mele și ale altor scriitori români au fost traduse în ultima vreme și mulți scriitori români se bucură de succes adevărat în străinătate. Da.